Un alt mit care îl auzim constant este referitor la carne. Dacă carnea hrănește celulele canceroase. Consumul de carne s-a demonstrat că este nociv dacă este în cantitate mare, mai exact carnea supraprocesată, poate avea efect nociv la nivelul corpului datorită faptului că produce o inflamație cronică, de asemenea conține foarte mulți aditivi alimentari care sunt nesănătoși, așa numitele euri. Se recomandă atât la pacienți oncologici cât și la oameni sănătoși consumul la carne albă, pui, pește, curcan, fără carne roșie sau carne semi-preparată, la fel ca și mâncarea de tip fast food, care conține foarte multe sare și foarte mulți aditivi alimentari, așa numitele euri. Deci se recomandă un stil de viață cât mai echilibrat, cu consumul de carne normal, care conține vitamine și proteine, dar carne albă și nu carne roșie și nu carne afumată sau supraprocesată sau salamuri.